I think we should start, yeah? Yeah, I think we should start. Oh. Okay, I've put some slides together anyway for the 12 questions that were sent through before. So I'll just run through them. Okay, deci o să înceapă o să ia pe rând cele 12 întrebări care au fost deja transmise. So the first question was, does pressure management only refer to lowering the pressure at night? And then there seems to be a second question, which is asset management just about managing life? So if I answer the first one first. Sorry, can I also try to translate them in Romanian? So the question, and then I will translate your answer. Okay, yeah, sure. Okay. Deci ideea este, managementul presiunii se referă doar la a scădea presiunea pe timp de noapte? Și se pare că e a doua întrebare, managementul presiunilor ține doar de a gestiona durata de viață? Okay, so it's you understand in the English translation, when it's about managing life, it's about the life of the expected life of the assets. Yeah, I understand that. Yeah. So answering the first one first, does pressure management only refer to lowering the pressure at night? Then the answer is no. Pressure management is basically making sure that you supply enough pressure to everybody at the right time. So do you want to translate that? Yes, because if it's a longer answer, I have. Da, nu, deci ca să răspund la prima întrebare, nu înseamnă numai lucrul ăsta. Managementul presiunii înseamnă mai multe lucruri. De fapt, se referă la ideea de a asigura presiunea necesară la momentul potrivit. So this can include reducing pressure when it's not needed, such as low demand periods, which may be at night. Deci poate include reducerea presiunii atunci când nu este necesară, atât cum ar fi în perioadele de consum, de cerință de consum scăzută, care poate fi și pe timp de noapte. But it can also include increasing pressure. So there may be times when you need to increase the pressure, especially during high demand periods. Dar poate însemna și să mărești presiunea atunci când este nevoie, cum ar fi în perioadele în care cerința este mai mare. But we may also want to increase pressures for other reasons, like firefighting, or maybe there's a customer that needs a high pressure, like a hospital. Dar poate putem să o mărim și din alte motive, cum ar fi cazul în care trebuie să se asigure apa pentru incendii sau în momentul în care poți să ai un client care necesită la un moment dat o presiune foarte mare, cum ar fi un spital. And you also need to consider that there may be a minimum pressure that has to be supplied to the customers, which is normally set by the regulator or sometimes the water utility themselves. Trebuie să luați în considerare că trebuie să existe și o presiune minimă care trebuie asigurată. De obicei, ea este stabilită de către o agenție de reglementare sau toate chiar de compania de utilități. So pressure management is not just reducing pressure at night, but there's lots of things that need to be considered. Deci managementul presiunii nu înseamnă doar reducerea presiunii pe timp de noapte, sunt mai multe lucruri care trebuie luate în considerare. And the second question, which was, is asset management just about managing the life of the asset? Essentially, yes. With assets, you want to make sure your assets are in good working condition, and you want them to last as long as possible. Referitor la a doua întrebare, răspunsul este de fapt da. Managementul activelor se referă la, deci îți asigură faptul că activele tale se
se găsesc în condiții de exploatare foarte bună și te ajută să prelungești durata de viață a acestora. But to make your assets last as long as possible, there's quite a few things that you have to do, such as choosing the right assets or materials at the beginning. Dar ca să prelungești durata de viață a acestor active, mai trebuie făcute câteva, trebuie luate în considerare și alte lucruri, de exemplu de a alege echipamentele potrivite sau materialele potrivite încă de la început. Because the cheapest products that you buy is not always the best. So sometimes buying more expensive but better quality would last longer. Deci cel mai ieftin produs pe care îl cumperi nu e neapărat și cel mai bun și câteodată poate e mai bine să investezi cu un produs ceva mai scump, dar de o calitate superioară. You also need to then install these assets correctly and make sure that they're not going to be damaged during that installation period. Trebuie de asemenea să te asiguri că vei instala aceste echipamente în mod corect și să te asiguri că nu vor fi deteriorate pe timpul montării sau instalării. And then you need to do regular maintenance of all of your assets during their life. You don't just install them, walk away and forget about them. Și trebuie să asiguri și o mentenanță continuă a acestor echipamente, nu doar le instalezi și după aia uiți de ele. So there's a number of different things you need to do to manage your assets, but essentially it's to make them last as long as possible, to defer your capex costs. Deci, de fapt, sunt multe lucruri care trebuie făcute, dar de principiu trebuie să faceți aceste activități astfel încât să prelungiți durata de viață a acestor echipamente, reducând și costurile de exploatare. Okay, so I will move on to question 2. How can you reduce water loss when there are no DMAs? So I can quickly translate the question. Deci cum poți reduce pierderile de apă atunci când nu există DMA-uri? So this is possible, but it requires a lot more effort or money, budget. Este posibil, dar necesită un efort sau un buget mult mai mare. So what DMAs, district meter areas, do is they break the water supply system down into small areas. Deci ceea ce fac DMA-urile este să spargă un sistem de alimentare în zone mult mai mici. And then if you have lots of small areas, you can prioritize which ones have got the biggest problem, and you can then send your leakage teams into those areas. Și în momentul în care ai mai multe astfel zone, poți prioritiza în funcție de zona cu cele mai multe probleme și îți poți trimite echipa de detectare pierderi în zona respectivă. But if you don't have DMAs, you basically have to just do leak detection for the entire network. Dar dacă nu ai DMA-uri, evident înseamnă că trebuie să faci detectare de pierderi pentru întreaga rețea. And there are two ways that we can do that. One is to do leakage sweeping of the mains, which has been done for hundreds of years. Și una dintre ele este pur și simplu să iei la rând toată rețeaua, lucru care se face de zeci de ani. Or the way that a lot of people are starting to do now is to use leak noise loggers and to put them out across the network. Și mai nou se începe prin a instala logger de zgomot cam în toată rețeaua. So sweeping the mains is basically walking the pipes, listening for leaks. And like I said, this has been going on for over 100 years. Deci ascultarea rețelei înseamnă că pur și simplu trebuie să mergi pe această rețea și să asculți fiecare țeapă, lucru care se face cam de peste 100 de ani. Now there are some advantages to do this because
If you're just doing sounding and not doing correlating or any other complicated equipment, then it can be done quite quickly. Există și câteva avantaje, pentru având în vedere că nu faci și corelare și doar asculți cu un asemenea echipament, activitatea asta se poate realiza foarte rapid. It does say here, a skilled listener can hear most leaks on metallic pipes. But of course, this is important because for this to work, you need a lot of skilled people. Spune aici că un detector, cineva care detectează experimentat, poate să găsească majoritatea pierderilor pe conducte metalice. Dar asta înseamnă că ai nevoie de cineva foarte experimentat ca să facă această activitate. Also, if you're working on plastic pipes, you need to be very close to the leak, which sometimes is not very good. Iar dacă vorbim de conducte din plastic, ca să poți să le asculti, trebuie să fii foarte, foarte aproape de pierdere, ca să o poți auzi. And if you have a very large open system, you're obviously going to need a lot of staff to cover that area. Și dacă ai un sistem de alimentare foarte mare, evident că vei avea nevoie de un personal pe măsură care să acopere toată această suprafață. The most basic way of doing it is to use these mechanical listening sticks to listen for leaks at all of the tappings, all the fittings. Cea mai simplă variantă este să folosiți niște bețe, niște tije mecanice de acest tip și să ascultați fittingurile și conexiunile branșamentelor. But we also have electronic listening sticks, so these actually amplify the sound so that you can hear, it's easier for people to hear the noises. Există și tize de ascultare electronice care amplifică sunetul și astfel este mult mai ușor să detectezi zgomotul de pierderi. And then we also have ground microphones that you can see here. Și de asemenea mai există și microfoanele de sol, după cum se vede în imagine. And these ground microphones can be used to listen to noises on the ground as well. Și astea pot fi, bineînțeles, utilizate pentru a asculta zgomotele. So that's one way of doing it, is to do these listening of doing sounding across the whole network, but it obviously takes a lot of manpower and a lot of time. Asta este una dintre modalitățile prin care se poate face această ascultare a rețelei, dar evident că necesită un efort foarte mare și un personal pe măsură. The other way is to use leak noise loggers. So, go on. No, sorry. Cealaltă variantă este să utilizați logări de zgomot. So these are like small devices that got microphones inside, and they're listening for leaks, and they're listening for. You put them out into your network. You can see over here. If you have an area, you put a lot of these devices out, and they listen for leak noises. Deci, după cum se vede și în imagine, puneți aceste echipamente, le împrăștiați în rețea și ele singure ascultă și înregistrează zgomotele. Now, with these leak noise loggers, you can install them temporarily, just for maybe 1 week, to listen for leaks in that area that are existing leaks. Puteți să le instalați temporar, de exemplu, pentru o săptămână într-o anumită zonă, ca să ascultați pierderile din zona respectivă. Or you can install them permanently. And if you install them permanently, they're actually sat there listening for when new leaks occur. Sau le puteți instala permanent și astfel ele pur și simplu stau în rețea și ascultă când apare o pierdere nouă. So I know that a lot of water utilities in the UK, they have bought tens of thousands of these leak noise loggers, and they can put them across their network to permanently listen for leak noises.
Știu că în Marea Britanie foarte multe unități au cumpărat zeci de mii de astfel de dispozitive pe care să le împrăștie în rețea și să asculte pierderile. But obviously this has a big cost implication. Dar bineînțeles că asta vine cu un cost foarte mare. So question number 3, in a mixed network with blocks of 4 levels and houses of maximum 1 floor located in the same area, how can we apply pressure management? Deci întrebarea este, într-o rețea mixtă cu blocuri de 4 nivele și case de maxim un etaj aflate în aceeași zonă, cum putem aplica managementul presiunii? So this depends a lot on how the 4-story blocks are supplied. So do the people in the 4-story blocks have water direct from the mains, or is it pumped to a roof tank and then fed down through the building? Totul depinde de fapt cum sunt alimentate aceste blocuri de 4 nivele. Fie sunt alimentate direct din rețea sau sunt alimentate prin metoda în care există un rezervor deasupra lor și ele se alimentează din acel rezervor care la rândul lui se alimentează din rețea. So assuming that they are fed direct from the main to all the floors, you would basically need about 3 meters for each floor for the first 3 floors. So that would be 9 meters. And then about 20 meters pressure on top. So you would need to supply about 29 to 30 meters pressure to a 4-story building to give it a good water supply. Deci, plecând de la ipoteza că aceste blocuri de 4 nivele se alimentează direct din rețea, o să ai nevoie cam de aproape 30, o presiune de aproape în jur de 30 de metri pentru a alimenta în siguranță și aceste blocuri. You could reduce that a little bit, maybe down to 25 meters pressure from the mains, and you would still have sufficient pressure being supplied to the people in the top floor. Puteți reduce cam până la 25 de metri presiunea de alimentare din rețea și încă să aveți o presiune acceptabilă pentru cei de la ultimul nivel. Now 25 meters pressure is not too high. It's a reasonable pressure. It depends a lot on your network, how good it is. So if your network's not too bad, then 25 meters pressure should be okay. 25 de metri coloană de apă este o presiune ok, iar dacă rețeaua nu este într-o stare foarte proastă, ar trebui să nu fie probleme și această presiune să fie în regulă pentru zona respectivă. Now, if your 4-story blocks are pumped from the ground to a roof tank, that means you don't need as much pressure to feed the pump. So you would probably only need about 15 meters pressure being fed to those blocks then. Dacă, în schimb, blocurile acelea sunt alimentate de un rezervor deasupra, atunci nu mai ai nevoie de această presiune, cel puțin ai nevoie de o presiune cam de 15 metri la care să lucreze pompele, pe care să o livreze pompele. So question number 4. In areas where there is a different level due to the hills, the network goes up and down depending on the relief. How can pressure management be applied? Întrebarea 4. În zone în care există diferențe de nivel din cauza dealurilor, rețeaua urcă și coboară în funcție de relief, cum se poate aplica managementul presiunii? So first of all, you have to have enough pressure in the system to allow water to flow over the hills. But of course, this then creates high pressure in the valleys. Evident, trebuie să menții o presiune suficientă în sistem astfel încât să permită apei să treacă peste dealuri, dar asta la rândul ei cauzează presiuni foarte mari sau presiuni mari în rețea. So first of all, what you can do is try to maintain high pressure in the trunk mains and then
with PRVs installed on the offtakes. So that means the main pipe that goes up the hills and over is got high pressure, but anything fed off of it, you reduce the pressure using PRVs. Care ar putea să-l încercați este să păstrați presiunea aceea mare în conducta principală, dar în același timp să instalați vane de reducere a presiunii pe toate conductele sau pe care pleacă din această conductă principală. The other way of doing it is to have lower pressure in the entire system, like the trunk mains and the distribution, and then you install a booster pump to get the pressure over the hill, but then you have low pressure again on the other side, then you have another booster pump to pump it over the next hill. Altă metodă ar fi să păstrați o presiune redusă în toată rețeaua și să instalați o stație de pompare pentru apă ca să treacă peste deal, dar asta însemna că după aceea iar o să aveți o presiune mică și trebuie să pompați din nou apa pentru următorul deal. So those are really the two methods that I would recommend for doing pressure management over hilly areas. Deci astea sunt cele două metode pe care le recomand pentru a face managementul presiunii în zone deluroase. So number 5, on HDPE pipes, damage is difficult to identify because the sound produced by a fault is not transmitted over long distances. If we have to reduce the pressure, what are our chances of finding something on plastic? Întrebarea este, pe țevile din polietilen, avarele sunt greu de identificat din cauza că sunetul produs de avare nu este transmis pe lungimi mari. Dacă trebuie să scădem și presiunea, ce șanse avem să mai găsim ceva pe plastic? So, reducing pressure in plastic pipes is difficult. It's a difficult decision because obviously we want to reduce pressure down, but there is a direct relationship between pressure and leak noise. So as you reduce the pressure, the leak noise gets lower and lower and more difficult to detect. Este o decizie dificilă, pentru că într-adevăr există o relație directă între presiune și zgomotul produs de afară și evident pe măsură ce scădem presiunea, scade și zgomotul produs de acea avarie. So this is where district metering becomes quite important for you having to be able to detect that there are leaks there. If you have a big open system, you don't know where the leaks are roughly, but if you have a DMA, it breaks it down into a smaller area so that you can identify that you may have some leaks there. În această situație devine foarte important să existe DMA-uri, pentru că în momentul în care ai un DMA poți să izolezi, să vezi imediat zona pe care știi că ai avarii, pe când dacă ai un sistem mare și un sistem deschis, nu mai poți să mai afli, să știi cam exact în ce zonă se află avarii. And there are a few manufacturers now that are actually making correlators and equipment that can detect, are very good at detecting leaks on plastic pipes. Deci, în momentul de față, există producători de echipamente care fabrică corelatoare care pot să sunt capabili să detecteze foarte bine avariile și pe conductă de plastic. A lot of the technique behind detecting leaks on plastic pipes is filtering the correct frequency range for the leak noise on that pipe material. Deci, o mare parte din tehnicile pentru detectarea avariilor pe plastic este de a filtra spectrul de frecvență special pentru aceste materiale. And some of the manufacturers have got very good filtering systems on their correlators that enable them to filter out external noises. Și anumiți producători au reușit să fie foarte buni în a implementa aceste filtre în corelatoare, astfel încât acestea pot să filtreze cu ușurință orice alt zgomot care ambiental.
And sometimes if you have a very difficult leak, then it may be necessary to use hydrophones, which is where you listen to the leak noise from the water in the pipe. Iar în momentul în care se întâmplă să aveți avarii care sunt chiar foarte greu de detectat, ar fi bine atunci s-ar putea să fiți nevoiți să utilizați hidrofoane, adică să ascultați zgomotul de avarii direct din țeavă. All manufacturers make hydrophones and you can buy them as an optional add-on to your correlator. Toți producătorii livrează și hidrofoane și le puteți achiziționa ca un plus la corelatoarele pe care le utilizați. Question number 6. Why are there two different Germany-UK approaches to system pressures? In Germany, the pressures are 6 bar, and in the UK, they are still trying to reduce the pressures in order to decrease the water losses. However, in Germany, there is a 5% loss compared to the UK, which is much higher. Deci, de ce există două abordări diferite în ceea ce privește Germania și Marea Britanie referitoare la presiunea din sistem? În Germania presiunile sunt de 6 bar, iar în Marea Britanie se tot încearcă reducerea presiunilor pentru a scădea pierderile. Cu toate acestea, în Germania, pierderea este de 5% față de Marea Britanie, unde este mult mai mare. So there's a number of reasons for this, and which is why different countries, not just Germany and the UK, but lots of different countries have different NRW levels. Există mai multe motive pentru care nu numai Germania și Marea Britanie, dar diferite țări au cifre diferite în ceea ce privește apa nevalorificată. So one of the big ones is the reporting methods, because I think in Germany they actually report it as non-revenue water, which is where you take your total production volume minus your total consumption. Unul dintre poate fi metodele diferite de raportare și cred că în Germania ei discută de apă care înduce venituri. Asta înseamnă că raportezi, faci totalul din ceea ce intră în sistem și scazi ceea ce facturezi. But in the UK, we don't use the NRW formula, mainly because we don't have customer meters. Not everybody has a customer meter. So a lot of people are on a fixed fee for their water. They don't have a meter installed on their property. Iar în Marea Britanie nu utilizăm cifra aceasta de apă care ne duce venituri, deoarece sunt multe persoane sau mulți clienți care nu au un apometru instalat. Sunt oameni care au un fel soi de abonament, plătesc o taxă fixă pe lună. Because we don't have customer meters in the UK, we can't calculate the consumption. So what we do is we just do it based on leakage. So it's a different formula that we use. Deoarece în Marea Britanie nu putem să calculăm exact cât se consumă, atunci metodologia noastră se bazează pe estimarea pierderilor fizice. Este o formulă diferită pe care o utilizăm. The second reason is the different age of pipes. In the UK, there's a lot of pipes that are over 100 years old. So we have a very old pipe network in our system. Un al doilea motiv este și vârsta conductelor care este diferită. În Marea Britanie avem și conducte de peste 100 de ani care încă funcționează. Whereas in Germany, their pipes are a bit newer. They're still quite old compared to some countries, but they're newer than the UK's pipe network. În Germania conductele sunt mai noi decât în Marea Britanie, sunt vechi în comparație cu alte țări, dar sunt oricum mai noi decât în Marea Britanie. Most of the German pipe networks were renewed after the war, after the Second World War. So they're probably about 70 years old as maximum.
În Germania, multe conducte, sau majoritatea, au fost reînnoite după al doilea război mondial, așa că vârsta maximă pe care o este în jur de 70 de ani. And then we have funding as well. It's the difference between privatization and government sector. So in the UK, the utilities were run as government utilities for a very long time, and they were underfunded during this period. Mai există și un motiv referitor la metodele de unde vin fondurile, privat sau de stat. În Marea Britanie, pentru foarte mult timp, companiile de utilități au fost administrate de către stat și nu au beneficiat de fonduri suficiente. And the UK water companies were only privatized probably about 30 years ago, and it's been since then that they've started to improve. Iar companiile de utilități din Marea Britanie au fost privatizate cam acum 30 de ani și de atunci au început să se îmbunătățească. Okay. Question number 7. Is it worth mounting PRVs at street or neighborhood level? If an area consists of houses, is it worth reducing the pressure in the area by installing PRVs at all entrances in the area? Deci întrebarea este, merită să montăm PRV-uri la nivel de strată sau de cartier? Dacă o zonă este formată din case, merită să reducem presiunea în acea zonă prin montarea de PRV-uri la toate intrările din acea zonă? So the answer would be yes. It's the smaller you can make an area for pressure management, the more effective it will be, because you're going to be reducing the pressure in that small area. But it's also going to be very costly because you're going to end up buying a lot more PRVs. Răspunsul ar fi da, va fi o metodă foarte eficace, pentru că cu cât zona în care reduci presiunea este, cu cât poți să reduci zona de reducere a presiunii este mai bine, dar în același timp este și o metodă foarte costisitoare, pentru că va trebui să cumperi mai multe vane de reducere a presiunii. Question number 8. What do you mean by digitalization and how it can be applied in water loss management? What is the trend and direction in reducing water losses? Întrebarea este ce înțelegeți prin digitalizare și cum poate fi aplicată în managementul pierderilor de apă? Care este trendul și direcția în reducerea pierderilor de apă? So digitalization is basically moving towards electronic solutions rather than having everything mechanical. Deci digitalizarea înseamnă să treci cât mai mult către soluții electronice față de cele mecanice. So instead of having a mechanical listening stick, we now have electronic listening sticks and correlators. Deci nu să ai o tijă de ascultare mecanică, în momentul de față avem tijă de ascultare electronice și coleratoare. Instead of having a basic mechanical PRV, we now have electronic controllers that can control the PRV. În loc să avem o vană de reducere a presiunii mecanică, acum avem vane de reducere a presiunii controlate electronic. We have data loggers that can record flow, pressure, reservoir level and send the data by 3G back to a control room. Avem logere de date care înregistrează debit, presiuni, nivelul rezervoare și care transmit aceste date prin internet către camera de control. And we also have data management solutions like billing systems, GIS, hydraulic modeling, all of those data software. Și avem și soluții de management a datelor, cum ar fi un sistem de facturare, GIS, modelare hidraulică și așa mai departe. Okay. Question number 9. Can you show us how to monitor a DMA, minimum night flow, household consumption, interpretation? How many pressure monitoring points must a DMA have?
Întrebarea este, ne puteți arăta cum se poate monitoriza un DMA, interpretare de debit minim de noapte, consum casnic, câte puncte de monitorizare de presiune trebuie să aibă un DMA? So if you're just logging system pressure, you really only need two pressure monitoring points. One is at the inlet to the DMA, and one is at the critical pressure point at the end of the DMA or at the high point of the DMA. Dacă monitorizați presiunea în sistem, de fapt aveți nevoie doar de două senzori de presiune, unul la intrarea în DMA și celălalt în punctul critic al DMA-ului. But we also have some people that would install a data logger, a pressure logger at the average zonal point as well. Dar se poate instala un asemenea logger de presiune și în zona unde se găsește presiunea medie din acel DMA. Now, in terms of monitoring minimum night flow, then what we would need to do is we would have flow meters that measure the flow into a DMA. Deci, pentru modificarea debitului, sigur că avem nevoie să instalăm debitmetre pe intrările în DMA-uri. And typically we would have data loggers that are recording the flow going into these DMAs. Și, în mod normal, avem și niște logere de date care înregistrează debitele care intră în aceste DMA-uri. And the recordings would come up like this. It's like a trending graph over 24-hour periods. Și înregistrările apar de această formă. Este un anumit tipar care se repetă la 24 de ore. And what we're looking for when we're looking for leakage is we're looking at the flow at night time, which we would call the minimum night flow. Și în momentul în care noi încercăm să găsim pierderile, la ceea ce ne uităm este la debitul care se înregistrează noaptea, în particular la ceea ce numim debitul minim pe timp de noapte. Because basically at night time we would expect most of our customers to be sleeping and not using water. So the flow at night is a good indicator of leakage levels. Deci ceea ce ne așteptăm este ca pe timp de noapte marea majoritate a clienților să doarme, să nu folosească apa, așa că acest debit minim pe timp de noapte este un bun indicator al nivelului de pierderi. And it can show you, as you can see on this graph, where the night flow has gone from below 10 liters per second up to just above 10, and then up to about 13 liters per second. So we can see a climb in the night flow. Iar în acest grafic se vede că debitul minim pe timp de noapte a crescut de la un pic sub 10 litri pe secundă la 10 litri și apoi la 13 litri pe secundă. So this would indicate that a large leak or a burst has occurred in this area. Deci asta indică faptul că aici a apărut o avarie mare în zona respectivă. We also need to consider that there may also be some what we call legitimate night flow. So this is water that is being used at night time by customers that are awake. Trebuie să luăm în considerare și faptul că este un consum și există și un consum legitim pe timp de noapte, adică apa care este folosită de către clienți pe timp de noapte. Especially if it's like a factory or a hospital or a hotel that may be using a lot of water at night. Mai ales dacă e vorba de o fabrică, de un spital sau de un hotel unde se întâmplă să existe și consum pe timp de noapte. So what we use is we use another name which is net night flow, which is equal to the minimum night flow minus the legitimate night flow. Ceea ce utilizăm este un alt termen care se numit net night flow și acesta se calculează din debitul minim pe timp de noapte minus consumul legitim pe timp de noapte. So when you're looking at night flows going into a DMA, it's always important to consider how much legitimate use you have in a DMA. Așa că este important când analizați un DMA să încercați să estimați cam
cât ar fi consumul legitim care poate să intre în acel DMA. Now, you can see here that once we've found the leak and we've managed to repair that leak, you can see the night line is now coming down to around about 7 or 8 liters per second. Și acum se observă că în momentul în care s-a descoperit acea avarie și a fost reparată, debitul minim pe timp de noapte, în cazul ăsta a ajuns undeva la 7 litri pe secundă. So this is a good way of checking that you've found the leak and it's repaired and you've repaired it correctly. Deci acesta este un mod foarte bun de a verifica faptul că s-a găsit acea avarie și că a fost și reparată într-un mod corect. But not all leaks are big leaks. You get lots of small leaks that occur all the time. So sometimes if you monitor minimum night flow over a long period, like here we can see it's about 9 months, you can see the minimum night flow will gradually start to increase. Dar de multe ori nu ai de face cu o pierdere majoră sau mare. Foarte multe dintre pierderi sunt pierderi mici. În momentul în care faci această monitorizare a debitului pe timp de noapte pe o perioadă foarte lungă, 9 luni de zile, cum e cazul de față, se vede o creștere graduală a debitului pe timp de noapte. Now we can't send our leakage teams in as soon as a very small leak occurs, because it would cost too much to go and find that one small leak. Acum nu se merită să trimitem echipa de pierderi imediat ce a apărut doar o mică variație, pentru că s-ar putea din punct de vedere al costului să fie foarte costisitor pentru să găsești acea mică avarie. So we actually wait until enough leaks have been built up and the minimum night flow has built up until there's enough for our leakage teams to go in, find and repair them. Așa că așteptăm până se strâng până când se strâng destul de multe pierderi, astfel încât să merite ca echipa de pierderi să se ducă în teren, să găsească și să fie reparate pierderile. So it's important for a water utility to know at what level is enough for the minimum night flow. Așa că este foarte important pentru o companie de apă să știe la ce nivel este de ajuns, ce nivel este maxim pentru debitul pe timp de noapte. For example, you can see here 30 meters cube per hour was the limit, but we could have set it at 20. Deci, se vede în acest grafic, limita inițială era de 30 de metri cubi pe oră, dar o puteam seta și la 20 de metri cubi pe oră. So instead of having 8 months of no leak detection, we could have had just 4 months and then brought it down here. Deci, în loc să avem cam 8 luni de zile fără detectare de pierdere, am fi putut avea doar 4 luni de zile și apoi să intervenim la acea limită. So if you look at a DMA over a very long period, what we actually see is the minimum night flow rising, then we do leak detection and repair, and it drops down, and then it rises again, then it drops again, rises and drops. So it's a continual process. Deci dacă facem o monitorizare pentru un DMA pentru o perioadă destul de lungă, ceea ce vom observa este că până la un moment dat debitul pe timp de noapte crește, se trimitem echipa de pierderi, se fac reparații, iar scade, iar crește și tot așa este un proces care se repetă în continuu. Okay, so hopefully that answered that bit. Sperăm că asta a răspuns cât de cât întrebării. How can I monitor a DMA if you do not have information on household consumption? What steps must be taken to identify a fault that has occurred in a huge DMA? Deci, cum pot monitoriza un DMA dacă nu ai datele de la consumurile casnice? Ce etape trebuie parcurse pentru a identifica o avarie apărută într-un DMA imens? So I think the first question there, how can I monitor a DMA if you do not have information on household consumption, was basically the same answer that I gave for the question before. You have flow meters and data loggers and you're measuring the minimum night flow.
Răspunsul la prima întrebare, de fapt, cred că este răspunsul pe care l-am dat anterior, și anume ai debite, ai debitmetre, ai înregistrări și ai debitul pe timp de noapte pe care îl urmărești. So I'll concentrate on the second question, which is how to deal with huge DMAs. Așa că mă voi concentra pe a doua întrebare, și anume ce trebuie să faci pentru un DMA foarte mare. So for large DMAs, if we know that we have leaks in those DMAs, we do something which is called step testing, which is a good way of breaking down large DMAs. Dacă știm că avem pierderi în acel DMA foarte mare, ceea ce face se numește o testare în pași, o testare în trepte. And Yes. once again, we're looking at the minimum night flow again. So when we do step testing, we have to do it during the minimum night flow period. Deci încă o dată ne uităm la urmărim debitul minim pe timp de noapte, așa în momentul în care vrem să facem această testare în pași, trebuie să o facem noaptea. So quite often when we're doing step testing, we have to do it at night between 2 o'clock and 4 o'clock in the morning. Cam între 2 și 4 noaptea. And so if we have a DMA, you can see here, we have a flow meter here, and it's measuring the flow coming in to a large DMA like this. Deci se vede în această schemă, avem un debitmetru care măsoară debitul care intră într-un DMA foarte mare de această formă. And if we were to close this valve, so we shut this valve totally, it actually stops any water flowing to this area. Dar dacă închidem acea vană complet, de fapt ce va împiedica apa să mai ajungă și în zona respectivă. And remember, we're doing this at night time when most of our customers should be asleep. Și amintiți-vă, o facem acest lucru pe timp de noapte, când marea majoritate a consumatorilor dorm. So by closing this valve, if we had any leakage flowing through the flow meter, we've now stopped that from flowing. Și dacă în momentul în care am închis acea vană și orice pierderi pe care le-am fi avut pe zona respectivă, nu le mai avem în momentul de față. We then go and close the second valve so that we've now shut off this area. Apoi închidem acea de-a doua vană și astfel închidem și zona a 2. And similarly, we would close valve number 3 and valve number 4. Și în mod similar vom închide vana numărul 3 și vana numărul 4. If we also had a valve at the flow meter, we could also close that and create one area here. Dacă am fi avut o vană și după debitmetru, am fi putut să o închidem și pe aceea și mai creăm încă o zonă. And the results of the step test should look something like this. So this is your minimum night flow here. Iar rezultatele acestei testări ar trebui să arate ceva de genul următor. Acolo se află debitul minim pe timp de noapte. So when we closed valve number 1, you can see there was a drop in the flow. În momentul în care am închis vana numărul 1, observați că a apărut o scădere bruscă a debitului. Then we closed valve number 2 and there was a small drop. Apoi am închis vana numărul 2 și a apărut doar o mică scădere. Then we closed valve number 3 and there was a drop. Apoi vana numărul 3 și încă iar o cădere mare. And then we've closed valve number 4 and there was a big drop. Și apoi vana numărul 4 și o cădere foarte mare a debitului. So looking at this, we would look at it and say, okay, the area number 4 looks like the one with the biggest leakage problem, and that's where we would send our leakage teams in first. Și uitând la acest grafic, putem să spunem, ok, zona numărul 4 pare zona cu cea mai mare problemă din punct de vedere a pierderilor și acolo vom trimite prima dată echipa de detectare. Then maybe zone 1 would be next. Și apoi probabil că va fi urma zona numărul 1.
And possibly we would look at zone 3 as well. Și probabil că ne vom investiga și de asemenea și zona 3. But zone 2 has got almost no leakage, so there's no point us sending people in there. Zona numărul 2 aproape că nu are pierdere, așa că nu are rost să trimitem echipele de detectare acolo. So step tests are very good at breaking down big DMAs into smaller areas so that you can identify which smaller areas have got bigger leakage problems. Deci această metodă de testare în trepte, de testare în pași, este foarte bună în a identifica, în a sparge un DMA mai mare în zone mai mici și a vedea care dintre ele au probleme cu pierderile. And of course, you need to remember when you've finished the test, you need to open the valves back up again. Și bineînțeles, nu uitați, după ce ați terminat testul, este nevoie să deschideți din nou vanele. Slowly, so that you don't create more leaks. Foarte ușor, ca să nu creăm și alte pierderi. Okay, this is question number 11. What action plan do you propose for a water company with losses of more than 50%, which does not have DMAs and cannot reduce the network pressure being already minimally acceptable? What can be implemented with direct results in reducing water losses? Deci întrebarea este ce plan de acțiune se propune pentru o companie de apă cu pierderi de peste 50%, care nu are DMA-uri și nu poate scădea presiunea din rețea, fiind deja minim acceptabile. Ce se poate implementa cu rezultate directe în reducerea pierderilor de apă? So if it was me, the first thing I would do is to look at the customer meters and replace as many of them as possible, especially the ones that aren't working, the ones that are not readable or can't be found, and the ones that are old. Dacă ar fi după mine, primul lucru care l-aș face ar fi să mă uit la apometrele clienților și aș înlocui cât mai multe posibil, în special pe cele care, bineînțeles, cele care sunt mai vechi sau care sunt deteriorate sau care nu funcționează cum trebuie. This has a double benefit of reducing your NRW, but also increasing your revenue. Are un dublu avantaj, că odată scade apa care nu aduce venituri, dar crește și veniturile. It's also important to concentrate on the large customer meters as well, like the big factories, the big hotels, the big hospitals, that sort of thing, because they will be using more water than the smaller customers. Este bine să vă concentrați asupra consumatorilor mari, cum ar fi fabrici, hoteluri și așa mai departe, pentru că ei folosesc mai multă apă decât consumatorii mici. The next thing is I would check all of your production meters at the treatment plants to make sure they're all working and they're all accurate. Următorul lucru care l-aș face ar fi să verific, eventual să înlocuiesc toate debinătorile, toți contorii de la stația de tratare, ca să mă asigur că aceștia funcționează corect. Then when you've done that, you will basically be able to do an audit of your NRW, which means you'll have accurate flow into your system and accurate flow out of your system, and you'll start to get an accurate figure of what the NRW is. După ce faceți acest lucru, puteți să realizați un audit, astfel încât, în sensul în care veți ști ce debit intră în sistem, ce debit iese în sistem și veți obține o cifră mai precisă pentru apa care nu aduce venituri. Then I would start to do a visual leak detection. You just walk the system and look for any visual leaks or any leaks you can hear of water running down the drains. Apoi aș face o inspecție vizuală, pur și simplu mergi pe rețea și încerci să-ți dai seama unde există pierderile și să le repari. Also, you need to check all reservoirs or tanks for any leaks or overflows. De asemenea, trebuie să verificați rezervoarele pentru pierderi de exfiltrații sau să curge pe prea plin.
Then what I would do is start to install some flow and pressure data loggers to understand your system flows and pressures. Aș începe prin a instala logere de presiune și de debit pentru a înțelege cum se mișcă apa în sistem. You may find that if you've done a lot of leak detection and repair and you've stopped reservoirs from overflowing or leaking, that the pressures in your network may have started to go up. O să observați că dacă ați făcut acea inspecție vizuală și ați reparat foarte multe dintre pierderi și totodată ați reușit să opriți și pierderile de la rezervoare și prea plin, s-ar putea să observați cum presiunea în sistem începe să crească. Now, I know the question said you cannot reduce the network pressure, but I'm sure there's going to be places that there will be room to reduce pressures even if in a small way. Chiar dacă întrebarea spune, în întrebare se spune că nu se poate reduce presiunea, totuși cred că vor exista anumite zone mai mici izolate unde este posibilă o reducere a presiunii. Remember, reducing pressure has a one-to-one relationship with leakage. So if I was to reduce my pressure from 20 meters down to 18 meters, that would be a 10% reduction in pressure. Rețineți că există o relație de 1 la 1 între reducerea presiunii și reducerea pierderilor. Cu alte cuvinte, dacă reduc presiunea de la 20 de metri la 18 metri, asta înseamnă cam o reducere de 10% a presiunii. So a 10% reduction in pressure would see a 10% reduction in leakage. So this may go down from 50 to 45%. Deci, cu alte cuvinte, vă așteptați ca la o reducere de 10% a presiunii să se traducă într-o reducere de 10% a pierderilor, dar asta poate să fie și chiar și mai mare. And then the last thing is to start looking at trying to do some zoning. You don't have to go for very small DMAs to start with. You can do large zones to start with, maybe 10,000 or 20,000 customers per zone. Și apoi ar trebui să încercați să stabiliți niște DMA-uri. Nu trebuie să urmăriți să faceți niște DMA-uri foarte mici. Puteți începe chiar cu DMA-uri mari sau măcar să stabiliți anumite câteva zone mari în rețea. Okay, and the last question I've got on my list was, I have an area with 2 blocks of 10 floors and 9 blocks of 4 floors, plus 2 houses with 1 level. In this area, the water enters with a pressure of 3 bar, where it is raised to 6 bar and feeds all of the blocks, 10 floors plus 4 floors plus houses. What would be more cost effective in terms of pressure management? Make another network for 4-story blocks and supply them directly with a water pump, or to install pressure reducers at the entrance to the 4-story blocks. Okay, I'll translate that very quickly. Am o zonă cu 2 blocuri de 10 etaje și 9 blocuri de 4 etaje plus 2 case cu un nivel în această zonă. Apa intră cu presiunea de 3 bari într-un punct de hidrofor, unde este ridicată la 6 bari și alimentează toate blocurile de 10 etaje plus 4 etaje plus casele. Ce ar fi mai rentabil de realizat din punct de vedere al managementului presiunii? Să facem o altă rețea pentru blocurile de 4 etaje și să le alimentăm direct fără hidrofor, sau să montăm reductoare de presiune la fiecare intrare în blocurile cu 4 etaje și la casă. Okay, that's a tough question. So the first thing that I would say is let's look at what pressure is needed for each of the property types. So if we look at the 10 floors, we would need 3 meters pressure for 9 floors and then 20 meters roughly for the top floor. So about 47 meters pressure is required for the 10-story buildings. Haideți să vedem cam ce presiune ar fi necesară pentru fiecare tip de proprietate, plecând de la ideea că fiecare etaj ar avea în jur de 3 metri. Deci pentru blocurile de 10 metri am avea 9 ori 3, la care se adaugă 20 de metri pentru ultimul consumator. Deci am avea nevoie de presiune de aproape 47 de metri. For the 4th-story buildings,
you need about 3 floors of 3 meters for each floor, plus 20 at the end, so about 29 meters pressure for the 4-story buildings. Pentru blocurile de 4 etaje ai nevoie de 3 ori 3 plus 20 de metri, adică în jur de 29 de metri. And then for the 1-story buildings, the 1 level, you need about 20 meters, I suppose. You could go a bit lower, but 20 meters is a good pressure. Iar pentru casele de bun nivel ai avea nevoie de 20 de metri. Poți merge și mai jos de atât, dar 20 este o cifră foarte bună. So the question says that at the moment they have 6 bar pressure, so 60 meters pressure. So there is room to reduce that 60 meters down a bit and still be able to feed the 10 floors buildings. Deci întrebarea spune că apa este pompată la 6 bari, este mult prea mult și deci există, se poate reduce încă această presiune la 47 de metri și încă să poată să fie alimentate fără probleme și blocurile de 10 etaje. Another way that might be a way of doing it is because the 10-story buildings, there's only 2 of them. So what you could do is you could reduce this pressure down to about 3 bar so that you're still supplying the 4-story and the 1-story, but then you put a pump at the bottom of the 10-story buildings and just pump into those 2 buildings. Și o altă variantă ar fi, având în vedere că sunt doar 2 blocuri de 10 etaje, și ar putea să reduceți presiunea de la 6 bari undeva la 3 bari, astfel încât să alimentați zona formată de 4 blocuri și casele, dar pentru fiecare la blocurile de 10 etaje trebuie să instalați o pompă care să ridice apa până la 47 de metri. So that's the end of my questions from my PowerPoint, but I see there is some questions in the chat box as well. Yes, thank you very much, Gary. Thank you very much for your answers. I will try to select and go quickly with in the chat. I will ask the people that actually put the questions because I think that some of them were already answered, and some of them are just a commentary. So I will try to put them very quickly. So, okay, the first question has some numbers in it, but it's like this. It's about a DMA with a length of 26 kilometers. 2,500 consumers, 230 junctions, which are. Domnul Giru, ce înseamnă juncțiuni? I need a clarification on this. Sunt branșamentele? Nu, cămine de pe rețea. Intersecția conducte. Okay, 230 junctions. That means when the pipes are intersecting each other. How, in this case, how many pressure monitoring points should be? Now, this DMA also is supplied by 4 entries. By 4 entry points, and these 4 entry points are there are they monitor both the flow and pressure. Now the bill consumption, it's about 60,000 cubic meters per month. I don't know if this it's so, okay. So the basic question is, in this area, how many pressure loggers should be installed in this DMA? So as I mentioned before, normally we would have 1 pressure at the inlet and 1 pressure at the critical point, and possibly 1 at the average zonal point as well.
Deci, la fel cum am menționat, avem nevoie de cel puțin o presiune monitorizată la punctul de intrare și încă trebuie monitorizat și punctul critic și mai putem pune încă un sensor de presiune în zona de presiune medie. But this DMA is quite a large one. It's got 26 kilometers of pipe work. So you may want to add in 1 or 2 more pressure points because the critical point may not be so easy to identify. So you may have 2 or more critical pressure points that are very close. Deci, numai că acest DMA ar fi foarte mare, în jur de 26 km, ar fi bine să mai adăugați încă 1 sau 2 puncte, deoarece s-ar putea să fie greu de identificat care este punctul critic în această rețea. E bine, domnul Giru? E ok? Da, e bine. Noi ne-am gândit la vreo 4 puncte de măsură și începem deja să și le montăm și o să urmărim exact presiunea măsurată în punctele. E perfect. Okay, they already start thinking that their initial estimation was around an additional 4 measuring points, and they will start installing and try to monitor and see how the pressure is. Alex, Da. Dacă sunt 4 puncte de intrare, înseamnă că fiecare punct de intrare trebuie să aibă senzor de presiune? Da. Că e unul intrare, ieșire, ce o fi? Da. Da, deci tot ce înseamnă, tot ce înseamnă la granița cu DMA-ul. Și după aia mai pui altele. Vrei să-l întrebi pe Gheri sau trec la următoarea întrebare? Următoarea. Okay, next question. How do you manage to regulate the pressure? Okay, let's see. How can we manage to regulate the pressure dynamically in the critical point using the pressure reduction valve by taking into account the night-day regime within a network when we have losses, physical losses? Okay. So, I mean, I think to control it at the critical point, which I think is what the question is trying to say, you basically need an electronic controller installed onto the PRV, and you would also need a data logger at the critical point, which is recording pressure. And you can translate that. Okay, deci, presupun că întrebarea se referă la punctul critic, deci ai avea nevoie de o vană cu un regulator electronic în punctul critic și de asemenea și de un logger de presiune care să monitorizeze presiunea în acel punct critic. So there are a number of companies that make critical point controlled PRVs. Halma, Technolog, I2O, there's quite a few. I saw there's one from Turkey as well, a new one that I've seen in the last couple of weeks. So there's a number of companies that will make these electronic controllers. Iar aceste controle electronice sunt fabricate de o parte de o serie de producători unii consacrați, alții noi, cum ar fi o companie din Turcia care a apărut sau a început să apară informații în ultimele săptămâni. Okay, so I think we have question for like 1 or 2. We have time for 1 or 2 questions. Okay. And I just take them into in the order that we receive them. If it's okay with you, when you have time, we may email you, some of the 1 or 3 or 4 questions that are remaining, and we can have a reply by email
if, Okay, no problem. if it's okay with you. Deci o să mai avem timp de una-două întrebări și restul cred că o să le trimitem pe e-mail. So, a question. The pressure, what area can the pressure logger can cover in order to be efficient? In other words, at what distance they have to be installed in respect from one another? Right. I mean, pressure loggers are not like, they're not like leakage detection devices. So they don't have to be close to each other, or there's not a distance that between them that is needed. So a pressure logger just needs to be installed where you want to understand what's going on in the network. So for example, at the critical point, or at the highest point, or at the maximum pressure point, or the average pressure point. So you could have the average pressure point could be very close to the critical pressure point, but then they could also be a long way apart. So there's no real answer to that question. Deci nu este un răspuns clar la această întrebare. Logurii de presiune nu sunt ca logurii de pierderi și nu există o distanță, nu există o specificație pentru distanțe. Pui logurii de presiune acolo unde vrei să înțelegi în rețea ce se întâmplă cu presiunea. Cum am spus mai înainte, să pun la punctele de intrare, în zonele de presiune medie și în punctul critic. Se poate întâmpla ca punctul unde se află presiunea medie în rețea fizic să fie foarte apropiat de punctul critic sau la o depărtare foarte mare. Nu există o singură soluție sau o rețetă la așa ceva. And the other, da, zi. Dar dacă există convertizor de frecvență, ei mai au vreun efect? Pentru că ăla va porni mai puternic dacă există o pierdere. Stai să înțeleg întrebarea eu. Deci dacă rețeaua este alimentată cu un convertizor de frecvență, da? Adică ăla în funcție de consum merge mai repede sau mai încet, un logger de ăsta de presiune mai îți indică ceva de fapt care să te ajute. Ok, bună întrebare. So I will take this. It was a link questions, and he had a follow-up from his question, from earlier question. So they said, okay, they have a network when the pumping station works with variable speed drive, and just a second. Alin, deci rețeaua voastră sau pompele voastre sunt legate de loggerii din rețea, care sunt instalați în rețea? Nu. În rețea există un punct minim care îl face să meargă mai puternic. Ok, deci ea folosește punctul la minim din rețea. Da, dar dacă deci un punct critic. Pun și eu niște loggeri de presiune, aia nu o să-mi simtă că se scade presiunea pentru că o să fie crescută artificial. Deci nu. Ok. So, they have like this. They have a pressure sensor in the critical point. And this pressure is used for the command of the pumping station, and the pumping station have variable speed drive. So in this case, if they install a lot of other pressure loggers in the area, they will be beneficial. They will sense. The argument is that they will not sense a drop of pressure, since the pumping station will always try to maintain the same pressure at the critical point. Yes. Okay. So if you have a critical point data logger and the pumps are trying to maintain the pressure at that point, then if you have data loggers near there, then they're not going to really show much because they'll just be showing the same pressure all the time. Ok, deci dacă ai acel senzor instalat în punctul critic și cumva în jurul în acea zonă mai ai și alți senzori instalați, nu o să se arate mare lucru.
cel mai probabil o să-ți arate o presiune constantă. Okay? Okay. Okay. So I think okay, we are done for today. Okay. Okay, so if we have another, I think I think there will be one or two questions, but we'll just send. We can send you by email, and know when you have time, you could answer, no problem. Yeah. Okay. Okay, so we are thank you very much. Yeah. Because you are coming back with this Q&A session, and yes, it was very good for our audience, and we expect you. I don't know when you have the time, when you are free, and if you are feel bored in Thailand in lockdown, we could always have another webinar. Yes. Yep. Sure. With us. So so we thank you very much for your presence here and your virtual presence. Okay, yes. and we expect to see each other soon. Yeah. Online or otherwise. And don't forget that we've got Water Loss 2020 coming up in November, which will be a very good conference. I'm sure a lot of people would find it interesting as well. Yes, we already promoted that event, and pretty much everyone knows about it. Yeah. And we are trying to negotiate with the new management in the Romanian Water Association to see if can help some of our colleagues to virtually participate.